Salutare, astăzi mă joc MM2 What? Mă joc MM2 cu o fată aici. Maria, nu-ți fac nimica, promit, nu mă ating de tine, de cafura ta. Ce mincinoasă mai sunt că... Bă, ce mincinoasă... Mă gard că m-a lovit un fix în ochi. Bă, Maria, poate vrei să lovești pe cineva. Dacă mi-am luat pistolul. Maria, vino aici, câine. Ești un câine turbat. Acceptă asta. Acceptă. Maria, unde ești, fa? Ah! Mamă, ce periculos ești. Ești un câine turbat, acceptă asta. Acceptă asta tu, acceptă. Maria, acceptă asta, ești un câine turbat. Maria, acceptă asta. Maria, te faci de râs. Maria, acceptă asta, ești un câine turbat. Acceptă. Ce vină am eu că tu ești un câine turbat? Cred că am luat pastări de diarie. Maria, lasă mă ieși. M-a căcat, du-te, punii mei. Maria, acceptă viața asta. Acceptă, ești un câine turbat. Știu să acceptăm cu toții, chiar și tu. Bă, dar unde ești, fată? Interesant, nu mai pot să trag. Maria, unde ești? Știu să acceptăm cu toții. Ești un câine turbat și asta să fii mereu. Maria. Acceptăm asta cu toții. Ești un câine turbat. Parcă ești mușcat de câini. Mama, și asta ziua mea. Vă rog, nu ziceți la mulți ani că e asta. Mama, m-a strâns de urechi foarte tare. Parcă zici că era motoscooter. Și fratele meu la fel, m-a strâns. Mace, când o să vină ziua ta și o să te trag așa. M-ai făcut și mie. M-a omorât tot acolo. Hai că m-a omorât asta. Ok, gata, am omorât-o și eu. Așa, Maria, vezi, ești un câine turbat. Ți-am zis, locul tău e la zoo. Bun, trebuie să mă relaxez în patul meu, că asta, bă, nu-mi place ce tu. Prinde-mă, nu mai curai să mă prind. Mami, tata. Ai rătat, ești frâmbă. M-am bugat. Du-te încolo, că nu poți fi prin... Ai energie. Vezi tu, Maria, că ești mare de păcat. Căcat. S-a bugat. Maria, mamă, ce băi. Unde cum te teleportezi?
Hai pe bune. Da. Ok, am 5 nivel. Ok, haide să zicem așa, ok. Maria este un câine turbat și trebuie să o acceptăm cu toții. Uaci, am murit cu fața. Acum am omorât-o eu. Ok. Asesora lui Maria, normal. Dar cum s-a teleportat în fața mea? Ok, nu știu cum s-a teleportat în fața mea, dar cred că o știu. Wow, amândouă. Ce neașteptare. În viața noastră trebuie să acceptăm tot. Chiar și pe Maria. Am omorât-o eu de data asta. Măgani. Mă duc să iau cărți de la bibliotecă. De fapt nu vreau. Ce atâta lectură, că știu deja totul. Sora lui Maria e de căcat. E și ziua mea. Haide, mă rog. Nu știu metoda asta, e metoda ursului turbat. Sora lui Maria. Se duce aici. Aproape era să mă moare. Hacker! Bă, fugiți, bă, că-i... Am omorât-o? Stai, ce? Stai... Nu mai înțeleg nimica. Sunt eu proastă. Sunt mai proastă. Mamă, ce... Română. Ia. Da, fată! Da, fă! Da, fă! Da, fă! Ce vrei, mă? Ce vrei? Da, fă! O vrei să fim prieteni? Ok. Suntem prieteni de dis. Masa. Masfă. Bă, o căfăt și o tovarășă, mă! Am cunoscut o tovarăș. Mamă, ce nebună ești. Nebună de legat. Hai să continuăm să ne jucăm. Ok. Și am un tovarăș. O tovarășă română. Ok. Ești română? Da, sunt. Am primit o prietenă fată. Mamă, că m-a făcut cu arma mea. Mamă. Ce încântată sunt de această tovarășă. Mamă. Sunt încântată de această tovarășă bună. I-am crezut că engleză. Mamă.
Îmi ies și lacrimile. Hai că ne-am făcut amândouă. Și încântare. Ce încântare. Ba! Ce la mine. Am omorât. Deci un coace. Nici un bun. Alo, dar cine a murit? Acum am omorât. Bă, ok. Văd că și ai bunicică la acest joc. Ce încântare. Iar m-am bugat. Stai că m-am bugat. Hai. Ce? Am omorât-o. Vreau să văd dacă chiar i-am dat cerere de prietenie ea. Vreau să văd dacă i-am dat chiar cerere de prietenie, dacă i-am dat cerere. Bă, îmi place de ea, văd că pare tupeu. Ia. Văd că, da. Ia. Stai că o am la prieteni, da, o am la prieteni, stai. Da, o am la prieteni, o am pe David. David. O cheamă David. Da, mă, ce proastă sunt. Și asta e fana mea. Arată exact ca mine. Mamă. O respect. Dacă s-a făcut skin-ul ca al meu aproape. Dar la mine mi se vede corpul doar atât. Bă, și am o fană, dar nu crezut că joacă asta și joacă. Da, să joacă asta, să văd cât... Oricum s-a jucat cu mine MM2, dar... Mi se pare că s-a plictisit Davy să mă se joace cu mine. Bă, bine că am cunoscut pe Davy, că... Bă, ce mă plictisesc eu pe aici? Mă plictisesc foarte tare. Bă, măcar că am cunoscut-o pe ea. Știu că azi e ziua mea, dar vreau să fie azi foarte fain, dar nu, văd că îmi trece timpul. Chiar dacă vă întrebați câți ani am 12 ani. Da, asta e fana mea, dar nu cred că mă joc jocul. Bă, vreau să joace un joc. Vreau să joace un joc mai ca lumea. Da. Dar este ok, că azi mă plictisesc foarte tare, că n-am ce face. N-am ce face și dacă aș colora, cred că aș fi cea mai mare proastă. Deci eu cred că să ies de pe Roblox, că n-am ce face, da. Mamă. Deci dacă mă întrebați, vreau să descarc un joc din ăla de desen mai ca lumea, dar n-am ce face. Da, am ieșit de pe Roblox acum. Uitați, ăsta e i-am creat aici. Asta sunt eu. Uite, asta sunt eu.
Și asta sunt eu, am făcut de pe o aplicație. Asta e prietena mea, dar să zicem, am făcut-o că m-am plictisit atât de tare, că m-am plictisit. M-am plictisit atât de tare că am făcut-o și pe ea, dar iasă. Bă, ziceți în comentarii care are și ca lumea. Asta, care poza are și ca lumea. Asta, adică poza mea, asta, mi-amintesc că când i-am făcut o coadă aici, că pe cealaltă aplicație are o coadă. Și am vrut să descarc aplicația asta, nu știu cum se cheamă, dar așa, nu știu, dar chiar am vrut să o descarc. Aici nu m-am făcut, pe mine am făcut, am făcut o mare prostie aici. Trebuie să șterg poza asta înainte. Bă, dar ce de căcat a ieșit? A ieșit de căcat. De căcat a ieșit. A ieșit de căcat aici. Căcat, mai... Uite, e mai fain așa, e mai fain, da, e mai fain. Așa, am o grămadă de... Wow, dar parcă nu știam de aplicația asta. Wow. Ok. Dar nu vreau... Eu supărată. Hai mă, lasă-mă să intru. Ok. Da. Bă, dar nu știu care a ieșit ca lumea. Poza asta cu mine. Poza asta cu mine. Sau asta cu prietena mea. Sincer, nu știu care a ieșit ca lumea. Bă, cred că scrieți în comentarii care poza a ieșit ca lumea. Asta. Sau asta. Tot așa face, dar... Cred că am făcut părul ăsta cam mare, că eu nu am păr așa de mare la cap. Am păr scurt, da. Sau asta, că am făcut mai sclipiroasă, mai trebuia. Bă, habar n-am care e și ca lume, dar... Asta cred că mi-a ieșit... Uitați cum mi-am făcut aici. Uitați cum mi-am făcut. Uitați. Sau poza asta. Am vrut să fie mai faină. Am pus niște lanțuri. Spune-și care a ieșit ca lumea. Dar că mi-am făcut de la aplicația asta. Păi i-am toate 3, dar măcar... Uite. Ia să vedem. Așa. Am dat mai încet un pic. Uitați poza mea. Ia să vedem. Nici chiar așa. Stai că trebuie să pun gura asta mai în jos. Stai că trebuie să fac un pic mai mică, stai un pic mai mică. Nu chiar așa de mare. Bă, dar nici chiar așa de mare, că n-am o gură cât o șură. Hai mă! Gata. Da. Ia. Da, așa. Așa, ia să vedem.
Am vrut să fie cu mănuși care arăt mai fain cu mănuși. Așa, nu. Îmi trebuie o poziție mai faină. Parcă zici că aici parcă zici că sunt prințesă. Da, asta. Mam, dar ce tușesc. Nu mersi, am deja. Dar ce tușesc. Tușesc cam tare. Nu mersi. Dar nu vreau, nu mersi. Nu vreau, nu vreau, nici nu mă gândesc. Hai bă, te rog, nu vreau. Nu vreau, nu, mersi, nu, mersi, nu. Dar eu vreau înapoi acasă, lasă-mă să plec. Gata, în sfârșit. Nu, stai, mă. Nu. Ce zic eu și ce zice telefonul meu că l-arunc pe geam. Deci, am mare curaj să-l arunc pe geam. Asta e aici. Fac poza și gata. Ia să vedem. Deci dau aici și dau aici. Da, dau aici. Nu vreau reclamă, că am deja. Ok. Deci dau aici, dau aici și pot să dau cu steluțe dacă vreau. Uite asta, pot să dau. Trebuie să pun reclamă pentru că trebuie să... Oricum astea trebuie să aștept reclamă. Hai mă, că am deja reclamă în viața mea, hai mă. Ok. Ok. Dau aici ca să fiu mai frumoasă. Ok. Ia să vedem. Nu, de fapt trebuie să fac cu gri aici. Nu. Ok, cam ciudat, dar... cum ar fi să pun și în gură sclipici? Ia. Ia, așa. Bă, ce sclipicea să sun, mai un pic și cred că fac reclamă la sclipici. Fac reclamă la sclipici eu. Ok.
Trebuie să pun o grămadă de sclipici ca să fiu foarte sclipici. Uite așa, mă. Arăt ca un copil cu sclipici acum, da. O, da, uitat. Să dau așa, normal. Oh, băgat cu da. Lațuri roz. Serios, că jos copil. Ba, astea sunt lațuri invizibile, dacă mă întreb. Lațuri invizibile. Arată roz aici. Dar nu-mi place. Ok. Dau așa evitare sau... Ok, acum fac așa cum vreau. Și, domne, ai! Și gata. Frumos. Atât de frumos că, da, m-a făcut frumoasă pentru sclipici. Ah, ce fain! Wow, sper că v-a plăcut acest episod. Și dați un mare like și subscribe și să scrieți în comentarii. Dacă vreți, puteți să scrieți la mulți ani sau ceva de genul. Și pa, pa!